Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul Cea mai scumpă din lume este pula și cea mai dureroasă este laba. De asta să dăm puțin stop. Eu vreau să vă spun că astăzi o să facem Dacă râzi, ești nebun. Iar să dăm stop. Băi fraților, astăzi o să facem Dacă râzi, ești prost. Scuzați-mă pentru sunet. O să dăm play. Cea mai scumpă din lume este pula și cea mai dureroasă este laba. Să fii închis departe de pula, să nu mai vezi pe tatăl și pe pula. Cea mai scumpă. Bă, nu mai mă joc, hai să dăm stop. Nu mai... Băi, fraților, acum nu mai ne jucăm pentru că nu-mi place. Că nu trebuie să râd și că trebuie să nu râd. Dacă râd, ești prost sau nebun. Da, eu nu vreau așa ceva, mai bine. Nu mai mă joc așa ceva. Cea mai scumpă din lume este pula și cea mai dureroasă este laba. Să fii închis departe de pula, să nu mai vezi pe tatăl și pe pula. Cea mai scumpă din lume este pula și cea mai dureroasă este laba. Să fii închis departe de pula. De astăzi, să-mi place cine. Du-te, bă, în pula mea, ce vrei? Du-te, bă, de aici! Bagă-mi-a și pula mea! Hai, vină cu să mă suge! Dați mă din... Suge-mi, nu vorbi așa, mă, că nu e frumos. Păi, de ce? De Nu ce? e Nu se igienic. vorbește așa. Să vorbești igienic. Păi, da, e așa. Așa e, mă. Păi, da. Nu pe bune, chiar era bulagii. Îți plac poponariu? Nu, mie-i place manele. Manele. Și mie-i place... Zic că ești cocalat. Zic că ești cea mai mare cocalat. Nu știu. Zic că ești cocalat. Du-te să caut melodia asta, per barba mea, per munca mea. Bă, aici, bă! Auzi, da. Cine ți-a spus despre asta? Cine? Scuzați, este și este. Bă, stai puțin. Noi astăzi o să reacționăm la Abi, cum face toți oamenii. Abi dis Velea. Velea să moră familia mea. Cum zice el? Yeah. Yeah. Toată lumea l-a uitat. Băi, fraților, eu te ce o rătat aici. Ați văzut? Zezo a venit Velea. Cine? Cum a venit a și plecat și tot. Zezo a venit Velea. Cine? Cum a venit a și plecat și toată lumea l-a uitat. Ce-ai făcut, nene? Ești un prost? Bă, ești nebun la cap. O modificat-o
fotografie cu cu Alex Velea. Bă, ești nebun la cap. Ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te morții tăi. Bă, aici reacționezi ce mai tare, că o să-ți de morții lui. Nimeni nu-i convine să zică unul de morții lui. Nici măcar mie. Nici măcar eu să spun la cineva, du-te în morții tăi. Deci, mă, ne iară facem, cred că facem de asta, cum se zice, o reacționare la toate făcute și de Velea și de Abi. Hai să dăm. Cum îți permiți tu să îmi faci mie? Îți face, băi, fratele meu care are 50 de ani sau cât ani are. Ăla pot să-ți facă, dar tu nu poți să-i faci. Tis la ani, credeai că o las așa și că nu o să-ți răspund vreo. Demonii nu te... Ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am desgropat, tot eu te îngrop. Încerci și tu să fii. Băi, omule, cum să zic eu reacționez la eu te-am dezgropat, tot eu te îngrop. Deci asta este o joacă pentru YouTube. Abi, dacă dați direct, nu mai are nici cont de YouTube și nici cont de stream sau de așa ceva. Sau dacă dați cont fals pe Facebook și pe Instagram, el îi dă, cum să zic eu, îi dă report la cont și nu mai are nici cont nimic. S-a dus tot averea. Întrebări, dar nu îți iese deloc. Spune de câți ani ai mai văzut un loc în top. Până să mă iau eu de tine, erai uitat de tot. Viața mea, de acum ești trăța mea. Îmi bag joc de tine cum vrea inimioara mea. N-ai ce să mai fac, n-ai unde să fac. Băi, omule. Ăștia cu Abi mă enervează că dă și dis gata, băi, omule, dar nu mă, eu cred că eu, dacă fac un dis, băi, omule, n-are cum să-mi iasă, n-are cum să-mi iasă disul ăsta. De exemplu, să fac eu un dis la Epic Shorty, reacționez la Epic Shorty, și că mi-a zis Epic Shorty ceva, așa de genul, și o să spun, tu te morțită sau așa ceva, cum zice Abi, mie nu mi-ar conveni, nici mie, nici la ăla. Bă, deci oamenilor, nu că țiu cu Velea, nici cu Abi nu țiu, dar n-are, dar când zice de copii, hai să dăm stop și să-i dăm când zice de copii. Ia uitați, băi, oamenilor, a fost melodia ștearsă pe YouTube. Cred că YouTube Premium o șters melodia de la Abi. V-ați dat la schimb toată viața pe o zi din viața mea, viața mea. Pe o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, n-o să stea. Păi cum să stai un fraier lângă tine, bă, omule, că și tu ești la fel ca ei. Niciun fraier n-o să stea. Eu toate vedetele din țară la mișto. Că-s pe mine că fac numai. Ia o la el. Ia toate vedetele la mișto. Deci înseamnă că dacă devin și o vedetă, mă ia și pe mine la mișto. De pe YouTube. Dacă pe mine mă ia de la mișto, eu o să fac cont pe contul de Facebook și o să fac toate de cariera, nu o să mai, nicio carieră nu o să mai fac. Stai așa, băi, fratele meu. Băi, omule, cine devine vedetă, ăla e vedetă pe locul 1, fratele meu, nu cum zici tu. Mai du-te la Dumnezeu tău. Îmi pare rău de limbaj, m-am enervat foarte tare pe el. Ce vreau eu, că fac numai euro, 10.000 de euro. Și fac muzică la mișto. Frumoasă și Cristia, Velea și Antonia. Dar păcat că nu știm care.
Cred că ăsta este un prost. Bă, omule, bă. Dai zici de Antonia. A, el se referă că Velea este bestia și că Antonia e frumoasă. Da, poate să fie și Velea, că Velea are dinții de maimuță. Acum hai să dăm play. Dintre voi e femeia, ea, divina ta, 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 ea, divina ta, ta, ta. Hai mâna sus acum toate fetele, cred că-i timpul ca Velea să facă un test ADN. Să vedem dacă pe bune ăia sunt copiii lui, sau ai lui, sau ai lui. Bă, cum să zici de copii lui, bă? Până aici vă mere, dar cu familia lui nimeni n-ar... No, bă, omule, dacă ar avea cineva cu familia mea, eu i-aș face moartea. Eu l-aș omorî. Sau de copiii mei. Nimeni nu s-a luat. Putea fi oricui, va sta la schimb toată viața pe o zi din viața mea, viața mea. Pe o zi din viața mea, lângă mine niciodată niciun fraier nu o să stea, nu o să stea. Niciun fraier nu o să stea. Eu toate vedetele din țară la mișto, să strigă-ți pe mine că fac numai ce vreau eu, că fac numai. Bă, ești nebun la cap că nu mai face... El face numai ce vrea el. Eu, băi, fratele meu, eu vă las că mă prea enervează ăsta cu Velea. Hai să mai ascultăm o țări din piesă și după aceea... Acum am vrut să zic ceva de mă abțiu. Am vrut să zic tot faci pe măta. Dar și eu fac. Aici nu mi-a plăcut. Gata cu ăla și face... Și cam atât a fost, băi, fraților. Nu uitați să vă abonați la canalul meu. Azi am făcut... N-am jucat puțin dacă râzi, ești prost. N-am uitat la faze comice și acum și reacționăm. N-am făcut așa ceva niciodată în viața mea. Dar acum am făcut și o să facem reacționări la fiecare videoclip de pe YouTube. Sau așa greșeli din videoclipurile sau muzicile. Astăzi m-am simțit așa bun că am făcut și eu o reacționare. N-am făcut niciodată, dar acum o să fac. Și cam atâta. Băi, fraților, dați un like, share, subscribe dacă v-a plăcut de mine și de videoclipul ăsta. Eu vă las cu toată inima să aveți o zi bună. Alivederci, băi, fraților!